Bine v-am regăsit la știrile din sport. Astra Giurgiu a câștigat amicalul cu FC Brașov, dar a rămas fără Tembo, accidentat. Giurgiuvenii ar putea să-l pierdă și pe Ben Youssef din vară. Francezii de la Bordeaux îl urmăresc de ceva vreme. Astra este urmărită și de insolvență, care sigur va veni, spun impresarii. Echipa lui Dorinel Munteanu a disputat sâmbătă un meci amical cu FC Brașov, cu ocazia pauzei competiționale, dar și pentru că a fost în cantonament acolo. Meciul s-a disputat pe un teren afectat de vremea proastă din weekend, iar de suferit a avut Tembo, care s-a accidentat și va lipsi etapa următoare. Echipa gazdelor a pierdut și ea 3 oameni, tot din cauza accidentărilor. Aflat în ultimele 3 luni de contract, Ben Youssef a devenit o țintă pentru mai multe echipe din Europa, îndeosebi din Franța. Internaționalul tunisian, în vârstă de 25 de ani, este urmărit de formația Girondins de Bordeaux, locul 6 în Ligue 1, care are nevoie de un fundaș. Ben Youssef are 58 de meciuri jucate la Astra, dar odată cu venirea lui Dorinel Munteanu la cârma echipei, tunisianul a prins doar 2 meciuri ca titular. Problemele Astrei ar putea fi mai serioase de atât. Firma portugheză care a intermediat împrumuturile lui Azalde și Pintu amenință că Astra nu va scăpa de insolvență. La ultima înfățișare la proces, clubul giurgiuvean a cerut tribunalului din Giurgiu amânare a verdictului în procesul în care este implicată pentru neplata comisionelor. Giurgiuvenii au contestat acuzațiile impresarilor, iar ultima înfățișarea a avut loc chiar astăzi și instanța urmează să se pronunțe. Etapa a 16-a Ligii a 4-a a adus surprize atât în seria de nord cât și în cea de sud a campionatului județean de fotbal. Lider în nord a devenit Argeșul Mihăilești, iar în sud, Dunărea Giurgiu a pierdut rușinos la Hotarele, în timp ce Arsenal Malu a continuat seria victoriilor, dar și Unirea Izvoarele se ține bine. Sâmbătă vremea nu a ținut cu jucătorii și spectatorii, însă nu am dus lipsă de fotbal. Arsenal Malu a obținut o victorie importantă împotriva lui Real Vărăști, însă tunarii au tremurat la început pentru că vărăștenii au deschis scorul. Marius Fodor, antrenorul jucător, nu a fost de acord și a înscris pentru egalitate. Tunarii au preluat conducerea jocului și Cireașa a făcut 2-1 după ce s-a pomenit cu mingea la picior în fața porții goale. Cireașa pe tort a fost pusă de Jelescu pe final de joc. Acesta l-a lobat pe portarul advers care nu a avut replică la execuția de mondiale a Mălureanului. Tunarii nu au fost mulțumiți de arbitraj. Ne-au dezavantajat clar arbitrii în acest meci, dar am trecut peste toate lucrurile rele întâmplate astăzi. Scorul final de 3-1 spune totul despre acest meci. Felicitări băieților, felicitări staffului tehnic. Ușor mergem spre ceea ce ne-am propus, adică spre play-off. Arsenal Malu este în scădere de formă. În urmă cu 2 săptămâni au câștigat cu 13-0 față de 3-1 etapa trecută. Da, 3-1, meci greu, foarte greu. 1-1 la pauză, am fost condus cu 1-0. Teren greu, timp rece, timp urât. Meci de luptă. A fost un meci de luptă, băieții până la urmă și-au arătat valoarea și au învins, dar țin să felicit și gazdele pentru prestația de astăzi. Au avut ambiție, au avut determinare, au vrut să scoată un rezultat bun, dar băieții noștri și-au arătat valoarea pe final. Dunărea Giurgiu a oferit dezamăgirea etapei după ce a pierdut cu 4-1 la Hotarele cu Argeșul. Unirea Izvoarele se menține pe primul loc după un 2-0 la Prundu. În nord s-a produs șocul, acolo unde Argeșul Mihăilești a preluat frâiele clasamentului după ce a profitat de remiza din derbiul Petrolul Roata Cartojan Zmei Ogrezeni. Bianca Damian, fiica antrenorului Marian Damian, este noua campioană națională la aruncarea discului. După 2 ani de antrenamente, sportiva a reușit să obțină prima medalie de aur din viața ei, spre mândria părinților, care au practicat același sport. Weekendul trecut a avut loc finala campionatului național de aruncări lungi, unde Giurgiu a fost reprezentat cu succes de sportiva legitimată la CSS Giurgiu, Bianca Damian. Sub îndrumarea tatălui său, antrenorul Marian Damian, Bianca a reușit o aruncare ce a propulsat-o pe primul loc la nivel național, obținând medalia de aur. Bianca duce astfel tradiția familiei mai departe, deoarece atât tatăl cât și mama ei au practicat acest sport în trecut. Acum a reușit să ia prima medalie adevărată din viața ei și întâmplător este chiar cea mai strălucitoare. E o bucurie foarte mare pentru ea, pentru că a reușit acum să aibă și ea o medalie a ei în vitrina cu trofee pe care noi o avem în casă de ani buni. Bianca Damian practică sportul de 2 ani, iar aurul l-a câștigat la categoria copii 2, cu vârste cuprinse între 11 și 12 ani. Sunt mândru de tot ceea ce copilul meu îmi oferă, dar sunt mândru de toți copiii mei în general, pentru că până la urmă am spus-o de nenumărate ori, toți elevii pe care i-am eu îi consider ca fiind copiii mei. Cu un tată fost atlet și actualmente profesor, Bianca nu își neglijează școala, dar nici pregătirile sportive. De câte ori poate și în calitate de părinte știu exact când poate și când nu, vine negreșit la antrenamente. A început să practice atletismul în urmă cu 2 ani. Toate rezultatele copilului meu pentru noi ca și părinți reprezintă un cadou. Asta aviz tuturor părinților care
pot să ofere un cadou zilnic copiilor lor printr-o vorbă bună, prin preocupare zilnică vis-a-vis de activitatea odraslelor, ăsta e cel mai mare cadou, nu trebuie să cumpărăm ceva anume. Deși pare un sport mai greu de abordat, aruncarea cu discul sau greutatea nu pun în pericol sănătatea copilului. Tinerii se întrec într-o formă mai ușoară de aruncarea discului sau aruncarea greutății. Sunt niște obiecte ușoare, specifice vârstei lor. Bianca Damian a obținut un record național la aruncarea greutății de această dată în cadrul etapei semifinale, iar la sfârșitul săptămânii va avea loc proba finală. Doamnelor și domnilor, acestea au fost informațiile din sport. Cu mai multe știri ne revedem mâine la aceeași oră. Până atunci, toate cele bune!